nostru totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Aleluia, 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 aleluia. Umenește, Doamne, sufletul robului tău. Umenește, Doamne, sufletul robului tău. Umenește, Doamne, sufletul robului tău. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine zici în limba întâi avem și rugătoare bine primite către Dumnezeu. Pe care ne l-ai născut, născătoare de Dumnezeu nenuntită, ceea ce ești credincioșilor mântuire. Toate, Doamne, învață-ne pe noi în depărtările tale. Gata Sfinților, a aflat izvorul vieții și ușa raiului. Să avu și eu calea prin pocăință, eu sunt oaia cea pierdută. Cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi în depărtările tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit, și aș fost junghia asta niște miei, fiind mutat la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică ținii mai. Iubitorule de oameni, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce ai răsărit din fecioară lumii Hristoase, Dumnezeule, și Fii Luminii prin trânsa ne-ai arătat, miluiește-ne pe noi. Minunat este Dumnezeu întru Sfinții Săi, Dumnezeul lui Israel. Doamne, odihnește cu drepții pe adormitul robul Tău. Mâine este Sfânt plăcutul, Doamne, Dumnezeul meu, ca ne-a lăsat crucea credincioșilor Tăi, bunule, și ne-ai tărit pe noi pe piatră mărturisirii Tale. Cu adevărat deșertăciune sunt toate și viața aceasta este umbră și vis, că în deșert se tulbură tot pământeanul, precum a zis Scriptura. Când dobândim lumea, atunci în groapă ne sălășluim, unde împreună sunt împărații și săracii, pentru aceasta, Hristoase Dumnezeule. Pe robul Tău acesta mutat de la noi, odihnește-L ca un iubitor de oameni. Mare vieții văzându-L, înțelu-se din forul ispitelor, ale mântăcile la lergeți către tine, scoate-ne și cocine viața mea, mult milostive. Cu Sfinții odihnește Hristoase, sufletul adormitului robului Tău. Unde nu este durere nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi pământ. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne și auzi-ne și ne miluiește. Sufletului adormitul robului Dumnezeu,
schimonahul Serafim cu tot neamul și dormit, pentru ca să-i se ierte lui toată greșala, cea de voie și cea fără voie. Așeze sufletul lui unde drepții s-o dinesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului, iertarea păcatelor lui de la Hristos supărat, cel fără de moarte și Dumnezeu nostru, să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluie! Călcat moarte și pe diavolul să-l face de viață pe care Iisus, Doamne, ignește sufletul adormitului rog de tău, schimonacul Serafim. În loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinare și orice greșeală a săvârșit el, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-l Dumnezeu să-l ierte. Numai tu singur ești fără de păcat, dreptatea ta este dreptate în viață. Cuvântul tău adevărul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului tău, Serafim schimonahul, Hristoase Dumnezeu nostru, și ție slavă înălțăm, împreună și pe început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Domnul miluiește! Stăpâne multe îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care da Sfinților ucenici și apostoli, căile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea ta și de a treia zi, cu harul tău le-ai dărit puterea ta de a lega, deslega păcatele oamenilor. Ca să fie legate și în cer câte dânci pe pământ s-au legat și tot așa să fie dezlegate și în cer câte dânci pe pământ s-au deslegat. La ce prin nespusa ta iubire de oameni ne-ai îmbrâncit și pe noi smeriții și nevrednici robii tăi să fim moștenitori același prea sfânt dar și har. Ca și noi de asemenea, să legăm, să deslegăm ce se întâmplă. Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea cuvioase Părinte, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune prea curate, Maicii sale, ale Sfinților între tot lăudați apostoli, ale prea cuvioși Dumnezeu putrupăindu-și, ale Sfântului și dreptul lasă și la Fată Zie înviat de la noi, tuturor Sfinților, sufletul robului său, schimonahul Serafim, mutat de la noi în cortul drept să-l așezi. Amin. Să nu-i Abraham să-l odihnească. Amin. Cu drept să-l numele pe noi să ne miliască, ca un bun iubitor de oameni. Pentru fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, suflet adormitul robului tău, schimonahul Serafim, și fălui veșnică, cu omenire, masa. Veșnică, pomenire, veșnică, pomenire,